Salutare, dragi prieteni! Povestioara noastră începe într-o zi de iarnă, la marginea pădurii, unde doi soți s-au hotărât să își petreacă această zi. Era o zi friguroasă de sâmbătă, crengile copacilor trosneau, iar frigul se simțea până în rădăcinile copacilor, dar asta nu i-a oprit pe Marcel și Anca să plece în călătoria pe care și-au plănuit-o cu o săptămână în urmă. Ei și-au făcut bagajele și au luat un ceai cald în două termosuri și au plecat. Dar când se deschide ușa, acolo i-a întâmpinat câinele lor. Era un mastiv englez de culoare neagră, pe nume Amos, pe care soții voiau să îl lase acasă, dar într-un final, la rugămintele Ancăi, Marcel a decis să îl ia și pe Amos. S-au urcat toți în mașină și au plecat. Drumul era înghețat, iar peisajul era mirific. Într-un final au ajuns la marginea pădurii și au luat echipamentul și au pornit. Amos era un lider înnăscut, așa că ei îl urmau cu atenție. Totul era uimitor. Cuplul se simțea foarte bine. La un moment dat, Anca și Marcel au început să se joace cu bulgări de zăpadă, de parcă erau doi copii. Timpul a trecut. Erau deja de câteva ore în pădure și începuse să se întunece. Anca începuse să-i fie griji, spunându-i lui Marcel că este vremea să se întoarcă acasă, s-ar putea să se înopteze și drumul spre casă să fie foarte greu din cauza condițiilor meteo. Marcel începuse să râdă. Anca, iubito, ție îți este frică de lupi? Stai liniștită, pe aceste ținuturi nu s-au mai văzut lupi de peste 20 de ani. Și râse el cu poftă. Atunci Anca s-a întristat și a spus: trebuie să plecăm, nu îmi este frică de lupi, dar se întunecă și nu avem nicio sursă de lumină. Traseul poate fi foarte periculos. Atunci Marcel i-a zis: stai liniștită, draga mea, eu te voi ghida, îți înțeleg îngrijorarea și îți mulțumesc. Haide să plecăm, că începe să se întunece. Se făcuse deja ora 17. Aveau de parcurs în jur de 4 kilometri până la mașină. Începuse să ningă cu fulgi mari și deși. Cărarea nu se mai vedea după o vreme, iar zăpada începuse să crească. Câinele lui începuse să-i fie teamă, simțea pericolul care se apropie. Mergând în pădure și nevăzând aproape deloc, din cauza condițiilor meteo, Marcel a alunecat și a căzut. Din păcate și-a fracturat piciorul drept, acum nu mai putea înainta. Anca a început să țipe după ajutor, îi era teamă, lacrimile curgeau pe obrajii înghețați ai fetei. Amos cheuna și se uita cu o privire blândă în ochii verzi ai Ancăi. Atunci fetei i-a venit o idee. Căutând câteva lemne rezistente, din care a improvizat o sanie pe care Marcel putea fi transportat până la mașină, Anca a legat sfoara puternică de pieptul câinelui și el a înțeles că stăpânul lui trebuie ajutat, așa că a tras sania. Se mișcau foarte lent, dar într-un final au ajuns la mașină. Anca l-a transportat pe Marcel direct la spital, unde medicii și-au făcut treaba cu succes. Ajungând acasă de la spital, Marcel i-a pregătit o supă caldă de pui eroului nostru și de acum, oriunde mergeau, el era nelipsit. Iată, prietenii mei dragi, astăzi a fost o poveste pe care voi trebuie să spuneți dacă a fost frumoasă. Voi ce credeți? Ce s-ar fi întâmplat dacă Amos ar fi rămas acasă? Lăsați părerile dumneavoastră în comentarii și dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like și să vă abonați la canalul nostru pentru a nu rata povestile noastre. Vă mulțumim!